Salutare toată lumea, bun venit la un nou episod de World Football League. Da, și este un joc nou, adică eu l-am mai jucat și știu cum se joacă. Vom juca România versus cine? Polonia. Asta e. Vom da de 5 minute. Este în poartă, defensivă, Ruți, Fevă, Rudi, Săpunaru, mijlocaș, CCSD cu Cidrau și, bine, nu înțeleg ce vrea să facă prin care este Patramatul și Murescu. Hai să-i dăm drumul. Da, știu, se încarcă greu, așa se încarcă el, nu-i din vina telefonului meu. Ce să vedem? Fac, plouă. Nu, de ce plouă? Bun. Uitați. Vă arăt aici scor. Aici timpul. Direcția. Aici. Uitați. Bine. Știu, frate, nu trebuie să-mi explici. Sau shoot pass și încep să joc pass. Da, pasă portarul. Am zis că nu are relație. Pasese. Bă! Cum intri în crucea, mătii? Ei! Mi-a mânat șutul. Moto! Șutează și nu. Gol! Moto! Da, ce frumos. Tuf! Și tu! Acum bate Polonia. Mă, polonistule, acția mă unge deja. Aha! Asta e portarul. Hai să dai și portarul. Fiți atenți. Dați cu încetinitorul la faza asta. Aaaa! O la pasă și se duce. Portare, fugi în crucea, mă, din poartă. Decu la balon. Șutează și-i dă una. Ce-o șutat-o, mă. Bă! Aaa, da pasul ăla. Ce-ai făcut? Sper că portarul este în poartă. Bă, o prins iarăși ăla. Da, tu scrucea, mă. Odată, deci fiți atenți ce fel am făcut. Du-te în crucea, mă, tu mi-ai luat mingea, mă. Sau tot eu înapoi. Am dat. Nu mă pricep niciodată la ult. Băi, tu scrucioiu, mă. Trebuie să mă fac să alerg după tine. După 11.000 de soluții. Bă, să se ducă unul. Du-te în pola mea. Bă, da prost mai ești. De capul. Hop. Dar unde o dai, boss? Nu să dai pasă, tu ce faci? Dai buleală. Am vrut să-i dai pasă, nu aș da vie. Moto, șutează. Ia. Ce-o prins-o, frate. Tu spui mă, tu mi-ai ezitat. Bă, n-am vrut să fac chestia asta. Uf. Gol! Ce frumos! Moto! Dar portarul a fost așa de prost încât nu putea să facă. Cât a ajuns. Se odihnea. Murescu!
Urescu, ce faci? Urescu, la balon. Cidrau. Pierde mingea. Roare ca o poată. Pase lui Liberin. Rudi. Decu. Puuu. Bă, da, prost ești. Băi, am zis că stai pe loc. Cidrau. Ce căpălău. L-am dat. Ce-ai făcut, mai căzut din picioare? Am dat-o ca nașpa. Hai să vedem. Nu mai dai cu cap. Ce-ai făcut, boss? Moto! Da, prost mai ești, mă. 3-0 România! Echipa noastră este bună. La 35 de ceva. Puf! Ia! Ăsta să te să... Nu, ăsta. Puf! Ce frumos pe colț am dat. Ce fault am dat picioare. De ce ai făcut, boss? Bă, du-te, naibii! Cum se face chestia asta? Hai, moto! Oh my god, ce șutalan a apărat ăla. Stai, mă, cu capul tu știocar de oară. Liberin! Ia! Hai. Odată frumos, dar prea foarte. Ia. A, odată prea împreună. Ce șutalan o prins și ăsta, ia. Am prins odată așa din șmecherie. Am dat la mișto. Bă, Murescule, unde dai? Tu știu cardeaua ta. Bă, Cidrau, tu ce faci? Stai ca să-ți iei mingea, dar prost mai ești. Chiricheș. La balon. Săpunarul. Ce faci, săpunarule? Eu am chinuit să iau mingea și tu ce faci? Ia. Cioroi, mă, tu nu te apropii de portă, nu. Am înțeles. Hai, bă. Bă, ce faci, moto? Ting. Ia. Ting. De ce asta-mi place? Ia, fiți atenția. Mi-o prins, iarăși îmi place. De unde-i dat, mă? Unde-i dat, moto? Moto. Puf. Ting. Ce frumos să dau golurile astea. Ce vrei, mă, portare? Hai, te-ai jet. Bă, decule. Deculecule. Fiți atenți la portarea. Ce-ai făcut, boss? Ai dat mingea? Pam. Fiți atenția. O toată frumos, hai să vedem. Bă! Tu scurcioiu, mătii! Care, mă, săpunarul la balon? Bă, tu ai furat mingea lui săpunarul a meu? Acum ți-am mut o mingea ție. Hai să vedem centrarea lui Rax. Tu scrucea, mătii. Bă, cine bate? Eu.
Aruncă tu scrușoiul motiv. Abă! Oh my god. E prinsă frumos, să vin. Deci asta îmi place, nu pot să dau. Am făcut un picior în cap, i-am spart. Ce fel a făcut? Unde dai motule? Mutule. Am dat-o peste. Și o face doar o repilă. Deci Polonia și vreau să-i lași pe ei să dacă sunt așa de neavând că se rateze. Da, gata, nu le mai dau nicio șansă. Ce frumos a jucat pasul Căstrel. Și portarul și ăla de jucat. A făcut un cap la ușă spart. Ce bară! Senzațional! A dat o bară frumoasă. A fost frumoasă bara aia. Prinde mingea acolo. Uf. Eroina. Eroina? Eroina, mă. Murescule! Murescule, ce faci? Puntezi la poartă? Bă, ce frumos era dacă se duce boare gol. Am dat ceva gen așa odată, nu ție. Ce aparată. No! Bă, patraulea, ce pula mi-ai făcut? Da, gata, frate. Vreau să-i bag un foul, dar n-am mai. Bun, vom încheia aici episodul. Eu am fost Alex. România a bătut pe Polonia cu 6-0 și noi ne vom vedea data viitoare. Pa!